Salut! Sunt Robert și în filmul ăsta vreau să vă explic cu subiect și predicat de ce sunt eu împotriva lui Iohannis, zis și Parangel. Vuhanis, zis și Parangel. Da? Pentru că toate chestiile astea au o chestie, din punctul meu de vedere, au o susținere foarte solidă. Faptul că eu sunt pe față împotriva lui și e absolut normal să fie așa, o recunosc. Sunt, n-am fost împotriva lui, pentru că în 2015 l-am votat pe domnul Vuhanis, zis și Parangel, 2014. 2015, nu știu când au fost alegerile prezidențiale, habar n-am. Ideea este că, și vă spun de ce l-am votat atunci. Toată clasa asta politică, din punctul meu de vedere, e o cocină. Și toți sunt la fel, nu e niciunul mai răsărit. Da? Ăsta era o figură nouă, care venise din Sibiu, stătunse prin Sibiu o perioadă și văzusem ce făcuse acolo. Da? O să vă povestesc la un moment dat despre Sibiu și ce-i cu Sibiu și cum îl văd eu. Pentru că Sibiu nu e cel mai frumos oraș din România, dar este cel mai animat și dacă te duci vara acolo, excluzând chestia asta cu epidemia de COVID, nu prea mai auzi vorbindu-se românești, adică sunt foarte mulți turiști. Da? Și ei au făcut ceva acolo care alții n-au reușit să-l facă. Da? De exemplu, Brașovul e mult mai ușor decât, mult mai frumos decât Sibiu din punctul meu de vedere, dar nu are ce are Sibiu, adică nu există animația care există în Sibiu. Da? Bun, văzând ce a făcut acolo și ce e în Sibiu și cum s-a dezvoltat și așa, hai mă să-i dăm o șansă, pentru că până la urmă omul merită o șansă dacă a reușit să facă în Sibiu chestia asta. Apropo, n-a făcut el chestiile alea în Sibiu, e doar o chestie de fațadă așa. Sunt oamenii în spate care au făcut treaba aia și oamenii au rămas, el a plecat și... Deci nu el a făcut treburile alea în Sibiu. Hai, bă, hai să-i dăm o șansă. Și am dat o șansă și am votat cu el. Da? După care mi-am dat seama că omul nu e pentru oameni. Adică el nu ține și nu este... Acțiunile pe care el le face nu sunt pentru oameni. Deci nu sunt pentru ca oamenii să o ducă mai bine și să fie mai ok. Și prima chestie care mi-a atras atenția pe chestia asta a fost atunci când a respins o lege în care se propunea ceva împotriva băncilor. De fapt, e greșit spus împotriva, să echilibreze relația dintre creditori și bănci, dintre cei care se împrumutaseră și bănci, și anume să se poată da înapoi, să se poată plăti rata la cursul la care omul s-a împrumutat, pentru că banca l-a prostit în vremea. Și Iohannis a zis, na, dați-o înapoi că nu e, că afectăm băncile, stai mă puțin că nu băncile te-au fost din acolo. Da, asta a fost prima treabă. După care au urmat și altele, și altele, și altele, care au dovedit că omul nu este pentru... Asta e motivul pentru care eu sunt împotriva lui Iohannis și vă spun care e principiul care stă la baza asta. Din punctul meu de vedere, o țară și o națiune nu poate să fie bogată și nu poate să fie prosperă atâta timp cât oamenii nu sunt prosperi. Da? Și primul lucru ca să faci o națiune bogată și prosperă este ca oamenii și populația să prospere. Nu poate prospera țara și națiunea fără oameni. Ori dacă tu, prin măsurile pe care le iei și prin măsurile pe care le afișezi și prin atitudinea pe care o afișezi, ești împotriva oamenilor și împotriva prosperității lor, înseamnă că tu nu vrei ca națiunea și ca țara aia să fie bogată și prosperă. Da? Atâta timp cât tu nu echilibrezi balanța între bănci și populație și populația va suporta toate costurile legate de treaba asta, tu nu ești pentru ca populația aia să prospere. Da? Tu ești pentru aia alții. Iar aia alții prosperă, dacă populația prosperă, toate celelalte firme și toată economia prosperă. Da? Pentru că totul se bazează pe acțiunile populației. Și vedem acum în criza asta de COVID foarte, foarte pregnant chestia asta. Da? Dacă populația nu prosperă, economia nu prosperă, dar vor prospera anumite firme. Da? Există situația asta în care în țări care sunt sărace, niște oameni și niște firme sunt foarte bogați, datorită faptului că vând resursele și vând ceea ce are țara aia. Da? Și sunt o mână de oameni. Deci nu e o prosperitate a națiunii sau o prosperitate a oamenilor, este o prosperitate a unor oameni și a unor companii care sunt apropiate de cei care decid. Da? Cam asta se întâmplă. Deci dacă noi vrem să fim o națiune prosperă și o țară prosperă și bogată, trebuie ca în primul rând oamenii să fie prosperi și bogați și economia și țara va fi prosperă și bogată. Asta este filozofia mea și din cauza asta eu sunt împotriva lui Iohannis, pentru că el nu a făcut nimic în anii ăștia prin care să dovedească că el ia măsuri pentru populație. Măsuri care să ajute populația. În primul rând. Și după aia sunt și alte măsuri. Pentru firmele austriece care taie lemne și pentru orice fel de alte firme care sunt acolo pe lângă casa lui.
Mulțumesc cam atât. Dați click pe subscribe și pe clopoțel să vă anunțe YouTube când mai pun filmulețe pe aici și vă aștept și la alte filme cu informații interesante. Mulțumesc!